Bag un uili. Hai. Dai. Eu sunt Cipi, am 15 ani și astăzi vă prezint bicicleta mea, un Cube Reaction Race 2020. Are o transmisie unor 12 SRAM GX Eagle. Uitați, vreau să vă arăt cum se blochează patina la schimbătorul meu. Uitați, așa pot să dau roata jos mult mai ușor să curăț lanțul și înapoi. Frâne Shimano Deore. Shifter tot de la SRAM GX. O furcă RockShox Judy Silver TCR cu blocaj. I-am pus și farurile. Le-am pus soneria. Niște pedale de la Cube Acid. Cauciucuri valve Rapid Rup și Touch Tom. O frâne Shimano Deore BRM6000 care frânează foarte bine, sunt foarte mulțumit de ele. Frânele de la Shimano sunt foarte bune. Caseta asta, știu, seamănă ca și cum ar fi o pizza, dar na. Asta e. Așa sunt transmisiile unor 12. A avansat foarte mult tehnologia. Ce să vă mai zic. Un cadru din aluminiu, foarte fain vopsit, verde, cu vete de la FSA. O pipă lungă, dar așa îmi place mie. Și cam asta e. Na. Părerea mea despre bicicleta mea Cube Reaction Race 2020 este că este o bicicletă foarte bună pentru cross country, sunt foarte mulțumit de ea. Un minus ar fi furca, se putea mai bine, dar asta e. Per total este o bicicletă foarte bună și sunt foarte mulțumit de ea. Vă recomand. Hai! Gabiță! Na! Hai odată! Hai odată! Bă, Mariu, stai grijă! Pe dreapta! Că mă doar degetele de la frâna mecanică. Mamă! Mamă, ce prost am luat-o.
Wow! Ai căzut? Ai căzut? Ai alunecat. Mamă, doar mâinile de la frâna mecanică. Opa! Mamă! Uai, deja am ajuns